găsit la primul meu episod din Minecraft Edition. V-am promis că o să joc și o să joc. Am canalul acela de YouTube făcut de mine. Asta e inteligent pentru Minecraft. Facem aici ceva, nu? Și facem o mașină. Vreau să vă arăt cum să face o mașină pe tare. Deci luați ce iau și eu, da? De asta. De asta. Faceți așa. E alt model de mașină, deci nu e copiat. După Google. Uite, nu mi-a făcut unitate de nu puteți căuta să joc. Nu te făcut de mine. Uite, că n-am pus bine roțile. Mai roțile și am ceva în gât și nu pot să am. Nu știu ce să stai aici. Așa. Aici până să și asta e un fel de mașină șmecher. O să vă vedeți. Dar stați până la sfârșit. Stai că n-am pus bine. Aici nu trebuie. De gen, ceva de gen. Așa o să vă iasă și voi, dar dacă nu vreți, nu puneți asta aici. Da, chiar. Nu puneți aia acolo, nu că vedem că nu e cam atâta. Poate fixez mai bine, nu uite aici. Butoane. Puteți să faceți și pe calculator și gata. Cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Antonio 45 și ne revedem data viitoare. Bye bye!